MaxBet.ro prezintă MaxBet Academy. Cum faci o depunere? Mergi pe website-ul maxbet.ro. Apasă pe butonul Conectare. Intră în secțiunea Depunere. Selectează metoda de depunere pe care vrei să o folosești. Alege suma pe care vrei să o depui. Selectează căsuța Vreau să introduc un cod bonus. Introduc codul bonus. Apasă butonul Înregistrare card. Completează toate datele necesare afișate în fereastră și apasă butonul Continuați. Dacă ai ales să efectuezi depunerea prin card bancar, introduc codul 3D Secure primit prin SMS sau confirmă tranzacția prin intermediul aplicației bancare de pe telefonul mobil. Depunerea ta este acum finalizată. Gata! Acum te poți distra liniștit, fără riscuri, pe maxbet.ro.